mi-am oprit videoclipul. Aba, da, mi-am oprit videoclipul. Lumea, salutare lume și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să ne jucăm Speed Druid, aici așa, împreună cu Andrei. Salut Andrei, zi salut Andrei. Eu sunt Andrei. Andrei, adevăratul Andrei, că am avut noi suntem șmecheri. Știi, ca prost am apăsat pe F2 și mi s-a închis videoclipul și... Na, mai prost e el de față, dar na, nu contează. Oh, și te bat, Andrei. Mulțumesc. Mulțumesc pentru compliment, mi s-a mai spus, nu? Da. Eu care n-am terminat pentru că m-am uitat la tine, nu știam de ce nu mă auzi. Bă, cred că am făcut mai bine ca ăsta. Sper. A, n-am pus acolo. Te rog. Asta e tată, n-am ieșit eu. Da, dumna, da. Da, mă de România. Bă, să moară Gibilan. Deci trebuie să fac asta în cruce prima dată. Ok, deci știu, hai. Ok, hai să facem asta în cruce. Acum eu mănânc o prăjitură, nu mă băgați în seamă. Mănânc o prăjitură. Mi-a care îmi spargi urechile. Da, la dumna, da. Da. 1, Ce-a fost asta, Andrei? 2, 3, 4. Tot ce-ți place ție. Da, dumna. Bă, am terminat! Bă, n-am terminat în viața mea chestia și am făcut-o bine. În viața mea. Cred că așa era, nu știu. Am făcut o construcție în 10 secunde, nu, 8 secunde, îți dai seama? Și era destul de grea, bă, doar și-am făcut de speedrun. Și am făcut-o. Tot am făcut-o bine, bă, îți dai seama? Aba nu, hai să nu am făcut-o bine. Și nici eu să judec. N-am făcut bine deloc. Da, mă-mi bloc, mamă, cât e de grea chestia asta. 1, 2, 3, 4, 5. O, știi și tu? Știi Diamond Block? Știi construcția Diamond Block? Nu știu, bă, dar am murit. N-aș rău. Construcția Diamond... O să ies aici, pentru că trebuie să faci o construcție de Diamond Block. Mamă, vezi cât e de lungă și de grea. Nu mai imaginează-ți-o. Ai avut-o vreodată? Păcat. O să trebuiască antrenament aici, bă. Știi cum îți antrenezi aici mușchiul, bă, să moară Gibilan. Că dacă o termin să și mai bucuros. Prima dată când am terminat-o, bă, ești tâmpit la cap. Și nu ți că e prima dată. Azi îmi întrec recordurile pe videoclip. Da, înregistrez, nu? Da, bine că înregistrez. Bă, eu am fost singurul care am terminat. Mai era un băiat aproape. Uite, și asta e foarte ușoară. Ok. Deci, lume, eu vreau să vă spun că eu am Minecraft Premium, numai că asta mă obligă să mă joc el. Și eu am Minecraft Premium, dar mă joc pe Gamester pentru că sunt sărac și nu vreau să-mi iau Hypixel și n-am chef să-mi iau Hypixel. Dar eu am Hypixel, numai că mă joc pe Gamester pentru asta. Eu am făcut bine, știi? Mie nu mă enervează construcția asta pentru că faci bine, dar nu se pune că ai făcut-o bine, știi? Da, deci m-ați auzit adevărul. Și eu tot am Minecraft Premium, dar mă joc pe crack. Bă, noi avem Minecraft Premium, dar ne jucăm pe crack, știi? Da, eu mi l-am cumpărat numai că... Eu chiar am avut Minecraft Premium și încă am contul de Minecraft Premium. Dacă vrei, bag Minecraft Premium. Dacă eu stâmpit. Bă, n-am știut niciodată să fac chestia asta, mă, piramida asta. Băi, hai să spun ceva. Ce? Tâmpit ești dacă nu mi-o dai, dar dacă mi-o dai, nu ești tâmpit. În viața mea n-am știut cum să fac construcția asta, să moară Gibilan. Dacă ai știut să faci vreodată, Andrei, ești zeu. Am făcut-o de câteva ori. E zeu pe polar mâncalaș. Bă, dar te auzi ca din beci lui Aurica. Bă, boule. Aurica e o femeie. Andrei care știa asta. Eu care n-am făcut nimic ca bine, eu care ies. Trebuie să fac o simplă piramidă. Am făcut 57%, sunt tâmpit. Ai ieșit? Da.
mulțumesc. Hai, dăm. Stai la căcămâie, stai, nu bă, stai! 3, 2, 1 și... 3, 2, 1 și... Hai că spun eu când-ți dau că văd aici dacă se eliberează vreuna din asta. Bă, atât îi spune să moară Bibilancu. Asta de sus ar putea să se deschidă. Ok, continuăm seria asta. Nu a așteptat-o nimeni, dar tot o continuăm. Am făcut 16 abonați, mulțumesc foarte mult. Hai cu milionul. Tip M. Așa, bună ziua. Bună ziua. Vândeți bă, voi aveți de-astea cornuri la 1 leu? Da, Cât costă? 1 leu. Hai să vă spun o glumă. Știi cum suntem noi? Ca electoratul și Belgia. Ma că pe invers. De Vaslui. Cum ar fi să stau în vasul lui? Nu mai vrem de tine, pe totul nu m-am așa de tine. Ce mai faci, băie? Vasul. Nu pe acolo la Vaslui. Bă, intră! Intră că e 9 din nou, știi? Intră că e 9 din nou. Da, pe eu nu mai mă joc. Da, hai să intrăm pe altceva. Hai pe hide and seek, vrei? Hai pe hide and seek. Am intrat, dar nu-mi place. Nu contează, hai pe hide and seek, nu contează. Hai, intră pe hide and seek. Am intrat. Unde ești? Vezi aici. Hai, 3, 2, 1 și... Arena! Intrăm pe prima arena, intră pe prima arena. Murs. Am intrat. O știi, bă, de... Bă, știu mapa asta! Mamă, știu ascunzătoare, bă! My God! Vreau să fiu... Nu... Bă, îți dai seama și ascunzătoare bine știu aici, nu-ți dai seama. Nu mă găsești nici picioarele mele, dacă știi. Hai, țoară, vină ca! Unde ești? Stai să văd dacă mai e aici. Era ascunsă tare, bă. Uite, 60 euro foarte bun de ascuns, nu te găsești nici puii mei. Și uite, ești așa. Aici așa, știu că era o gropă și intrai. Nu ai ieșea, mă, dar nu ieși. Pe aici, printr-un colț din ăsta știam că-i. Ah, da, mă, uite, aici, așa, aici. Dar, bă, eu sunt inătie, mă, știu unde să mă ascund, hai. Eu sfânt. Ok, hai că mă duc acolo. Mamă, știu ascund. Te-am văzut. Și acolo unde ți-am zis eu să mergi. Mai văd un fond aici. Am mă duc de pe unul cu fân. Mergeam de pe unul cu fân, acum nu mai merg. Câte secunde avem? Nu știu. Imediat, deci imediat vine și eu nu mi-am găsit ascunzătoarea. Deci mi-am găsit-o, dar nu știu dacă cred că mă găsește aici. Eu gata, m-am ascuns. Mamă, e fain asta, nu? De eu sunt ascunzător. Mamă, dar bă... N-aș... Da, am primit și eu, da. Eu am aș trebui să fiu bloc? Da, din nivel de bloc. Ok. Acum arăți ca un bloc solid. Ok, hai să mă aici. Nu-i prea bună ascunzătoarea asta, știu, dar dacă treci una pe aici e foarte mult negru și nu știu dacă mă găsești. Căutător 4, ascuns 8. Te-o găsit? Da. Aoleu, nu ți unde sunt. Unde e? Nu știu, nu vreau să... Dar nu mă fac cu testa. Uite-l pe băiatul meu, Pikachu. Dacă mă fac din ăla, știu pe unul perfect. Mă trag așa de pe Uite-l pe băiatul meu, Pikachu. Mai sunt 6 ascunși și 5 căutători. Eu sunt TNT, dacă vezi un TNT ca limbă să nu mă omor, ok? Da, umblă. O, știu un loc unde s-ar putea să...
Ai, bă, baga mea-și picioarele, bă. Hai că eu știu un bat, și un bat. Pikachu. Nu știu, știu. Tip un băiat Pikachu. Da, eu, uite pe băiatul meu, Pikachu. Cât timp mai ai disat aici? Gata, bă, vezi cum îl găsesc pe ăla. Și știu exact unii. Fix acolo unde m-am ascuns el era și el. Hai, știu și un băiat unde e, fix acolo unde m-am ascuns era și el. Dar cine știe și pot să fie eu de pista? Ai murit sau nu mergi jos? Nu. Cam atât a fost cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, dați un like, un subscribe și până data viitoare. Da. Și până la viitoare să facem 16 abonați, vezi multe lichide. Am fost Mihai și v-am salutat. Pa, pa! Stop!